Hai noroc. Și te beau apă. Hai noroc cu aia. Sper că aveți scaune și la cap. Salut. Băi, cheamă-l pe ăla încoace, mă. Băi, Jane, vină, mă, frate. Da. Ai pronoteină, da? E pronoteină. Hai repede 4 sticle că dau de pomană. De ce de pomană? Că am murit de plictiseală. Salut, frățiorul meu. Noroc. Respect. O, păsărică. Hai să facem o poză. Dacă știam că ești așa mare, făceam cu televizorul, să rămână. Cărniție de pasăre. Bună, bună. Salut cu metre. Să-ți mănânc proteină. Opa. Să nu mănânci o mamă de bătaie și să rămâi orfan. Știi ce zic? Uite bucătare. O, salut, frățiorul meu. Yo, Pace. McGregor, carne de pasăre. Ce mai speria cu freza ta, nebunule. Mai dă-mi o sticlă de proteină, da. Poftim. Îți mulțumesc și te respect că îmi faci vânzare. S-a îmbătat McGregor. Sper să le plătești. Da, bă, ce ești nebun? Tot pe caiet. Uite așa e găoaza. Mersi. Proteine, frate. Ce ochelari de la Rehau aveți. Ia, tată, să pui un pic înainte de șatul ăsta. Un ceai de 70 de grade pentru cărnița de pasăre. Te rup. Au. Ei. Hai că mi-e sete, dă să beau. Ce ați făcut, mă, le-a spus fitil? Să zboare căpățâna în aer, tate. Luați aici. Să știți că nu e formol. Îmi pare rău. Ia, tată, și Nu e bea. pentru mine. Oh, scuze, nu te-am văzut, eram pe un vapor de alcool. Da, eu nu beau alcool. Bea și taci că te rup. Da, proteină pe viață, tate. Îți bea pumnul ăsta pe gât. E cu doamna cu ochelarii de la Rehau. Hai să facem poză. Gata, doamnă. Sper să nu vă mai văd. Da, Bă, ce ai tate, făcut eu ea? nu am nimic cu nevastă ta, mă înțelegi? Mi-a plăcut ochelarii ei, am avut și eu tot de la Rehau. Se țin foarte bine, nu mai auzi bine cu ochiul stâng, e tot ce trebuie, să mor eu. Nu cred că hai, vorbești. calmează-te, ia o proteină și stai Te liniștit. viitoare Da. spar dinții. Ia și bea, poate stai pofta de mâncare. Frații mei, vedeți că eu ies prin spate. Mai dau câteva pahare pe aici și plec. Să nu ne vadă ăsta. Să rămână. Haideți că mi-ați făcut poftă de prăjituri. Vorbești serios? Știi ce zic, negrese? Nu te cred. Vă place? Aș vrea să beau și Luați-l un pe al meu, pahar, te doamnă, rog. că e cu ce trebuie. Mulțumesc. Să mulțumești mai târziu. Ia și tu, duduie să-ți dau să rămână. Haide că am plecat. Plătiți voi tot ce ați băut. Mulțumim, McGregor, că ne-ai dat pe datorie.